Iazul Bluașa din localitatea Strâmbu Băiuț este un depozit de deșeuri miniere pe care s-au amplasat și concentrate de minereuri. Acest iaz reprezintă duplicitatea dusă la extrem în politica românească de protecție a mediului. Abundența ariilor protejate din zona Băiuț lângă perimetre miniere abandonate arată grija autorităților față de mediu și sănătatea populației. Cu o suprafață de aproximativ 6 hectare, conținutul acestuia este transportat de apă pe suprafețe mari, contaminând inclusiv râul Lăpuș. Suprafața de contaminare este în continuă extindere prin fenomenul de transfer de poluanți. În contextul actual al crizei metalelor, majoritatea depozitelor de deșeuri miniere devin exploatabile și sunt denumite produse reziduale miniere, considerate resurse. Nivelul tehnologic actual permite recuperarea conținuturilor care nu au fost valorificate în momentul depunerii. În acest context, resursele abandonate ne otrăvesc prin dispersia acestora și devine imposibilă recuperarea lor.